eu sunt 48, Bestial 48. Îmi pare rău pentru calitatea video de la acest episod. Da, o să jucăm CS în această zi, da? Nu știu cum n-ai să joc. Îmi pare rău, nu pot să iau CS pentru că n-am paper ca alții. Mi-e greu să joc, scuzați dacă joc prost. O să încerc să pun camera când mă joc. Perfect. Și da, se vede bine. O să pun monitorul, da, rog. Asta să reglez un pic. Și acesta se va numi o serie de CS 1.6. Da. Uitați să vă arăt ceva ce am observat și să vă arăt pe DAS 2. Uitați cum când ne îndepărtăm se face o imagine așa, uitați. Șup, șup, vedeți? Uitați care și uitați o șmecherie, dar încă nu știu eu. Mai așteptăm 30 fucking secunde. Voi nu vedeți. Perfect! Cred că până aici. Da, vedeți totul, până aici este, pentru că rezoluția nu permite tot. Zice, mi-e frică să cadă tableta, na. Dacă ziceți că calitatea video e proastă, să spuneți, pentru că primesc un tapat, na. Scuzați, pereții nu-i păcați să mă fac de acet. Eram așa cu noi pe momentul, da? Așa erau, nu știu, așa. Am bomba, uitați să vă arăt ceva. Deci, niciodată cu pistole, decât cu ăsta. Vedeți? Hopa! Și uitați că... n-am avut bani de pe 90, scuzați că... Aici, pentru că aveam Deagle-ul. De-aia m-am luat cu ăsta. Stai să schimb numele. Am uitat să schimb numele. Razo. Razo. Sună ceva electric, nu știu. Dar mie îmi place. Ceva francezesc, nu știu. Nu-mi place mie Razo. Durex. Fac de ce? Am zis că o să cadă. Deci știam că o să cadă odată. Scuzați. O să fac ceva pe filmare, o să scriu eu. V-o spus mult. Uitați acest cretin idiot. Proștii ăștia n-au bomba. Și tot să vă arăt unde e bomba. Știu eu unde e bomba. Nu știu. Asta să vă arăt că... Cred că pe aici e bomba. Stai că am avut bomba! Nu e bomba, e bomba. Știi cum nu e bomba? A dispărut bomba! Cum ai făcut noi? Ok, uitați ușile astea, mă spăimântă. Mereu mi-e frică cu aia să se închide și să se deschide și numai eu. Chinez. Îți! La sfârșit. Hai mă, ține bine. Hai, bă. Da! Da, așa mă, așa. Perfect. Uite, asta e favorita mea. Bangers. Uitați, cred că pot. Hai. Ok. No. Erau prea mulți, vedeți și voi, 3. Totuși. Scuzați pentru că n-am luat grenada, nu am... Dacă știam că sunt 3, eram pe tot cu grenada. Scorul meu este de un 3 și 11, m-am mai încălzit eu pe aici. Și na. Un scor este bine, zic eu, pentru un începător la CS 1.6, dar când mă fac perfect la joc, o să vedeți 11 cu 0. O
Să vedeți, acum o să-mi iau și grenazire ca să fie mai bine făcut. Asta să verific. Perfect. Vreau să mai verific și eu. Să pun ceva să fiu sigur că nu o să cadă. Perfect. Da. Acum dacă o să cadă, o să prind și ele și astea. Acum voi nu observați, dar în spatele camerei, pe aici, fix, uite, șup, eu ceva SimCity, îmi pare rău, dar o să fac SimCity, pentru că nu-mi place. Și uita contul. Întoarce un pic, gata, perfect. Mie mi se pare mai bine să faci așa, nu cu obiectul. Nu știu, nu, tabletă, nu știu. Așa. Clever, stai că... Grenade. Aici vă las cu zoom on grenade, unde sunt eu. Și flashback. Mai pot ceva? Da. Haideți să vă arăt o șmecherie. Da-te-mă! Deci am o disperare. A, Doamne, m-am speriat, m-am încăcat pe mine. L-ai luat? Grenade. Uite așa să o iau, te rog! Ok, e fine. Nu! Asta e... Băi, jetar de rău 3. Băi, pușc! Băi, mă... adică pat! Este de 6-5 scorul. Câteva le-am făcut eu. Deci fiți atenți, era să plantez bomba. Fix în secunda aia mi-a dat un șleapă în cap. Bă, deci serverul o să-i prinde, hai, decodați. Deci numai în cap o să primești pe serverul ăsta, să se dau. Golani cu litere mari, .indugi.ro, dar când scrie să vă conectați, scrieți așa, connect și apoi, să știți și voi, o să mă găsiți mai mult pe acest server, deci o să mă vedeți cu numele de Razor. Tie dau dracu. Vreți să vă dau? Nu. Acest video va fi pus și va fi șters în acea secundă, deci îmi pare rău dacă nu o să mai fie. Mă refer că... Adică o să șterg, adică o să șterg din tabletă și nu o să mai pune. O să-mi vede. Ai, dă! Câte retardați voi? Păi de ce eram acolo? Lasă-să mă, eram fix aici! Aici eram și era acolo și trecea, uite așa! Illuminati. What the fuck? Cumpărați jocul SimCity. Cel mai bun joc din lume. Adică nu-l cumpărați. Asta vă tare cum. Duceți-vă să luați-vă banii înapoi. Nu sponsorizez nimic. Lași decât Philipsul. Clasic. Este făcut de Flamingo Classic. Și mie place chestia asta. Că n-am început dacă vă întrebați. Vă arăt așa împrejurimile. Nu! Niciodată! Nu, niciodată n-am părăsit. Cadrul meu, nu! Început.